Dacă ai căutat codul de cupon Insta360, stai un pic. 90% dintre aceste site-uri postează același cod copiat, cu cifre pe care nimeni nu le poate verifica. Deci care e real? Filmez cu această cameră de ceva timp și folosesc un singur cod de fiecare dată. Deci iată ce îți oferă acest videoclip. Un singur cod, cel pe care îl folosesc eu, INRA 5G. Îți arăt ce deblochează, live, pe magazinul oficial. Fără procente umflate, doar ce e la checkout. Repede și sincer, înainte de a continua. Linkul din descriere este un link de afiliat, așa că dacă cumperi prin el, primesc un comision, dar prețul tău rămâne același și primești un cadou exclusiv pentru folosirea lui. Lasă-mă să-ți arăt acum, live. Acesta este magazinul oficial Insta360, nimic altceva. Iată camera, X5, anunțul oficial, prețul afișat pe pagină. Introduc codul INRA 5G și îl aplic. Acum uită-te. Prețul scade pe ecran și 2 cadouri gratuite se adaugă automat în coș. Asta înseamnă bani reali scăzuți din prețul afișat, plus echipamente pentru care ai plătit de obicei în plus. Nu 50%, nu vreun număr aleatoriu dintr-un blog, ci doar ce apare efectiv pe ecran. Și nu e vorba doar de preț. Acest cod deblochează și un pachet cadou gratuit, potrivit cu camera pe care o cumperi. Pentru X5, asta înseamnă stick-ul selfie invizibil 2 în 1 și trepiedul, o husă protectoare și o folie de protecție pentru ecran. Acestea sunt accesorii pe care, în mod normal, le ai cumpără separat. Deci nu doar economisești bani, ci primești mai mult în cutie. Dar sincer, asta nici măcar nu e partea cea mai bună. Îți amintești de site-urile alea de la începutul acestui videoclip? Toți promit 50, chiar 55% reducere. Dar niciunul nu îți arată un proces real de finalizare a comenzii. Tocmai am făcut-o, pe cameră, în magazinul oficial. Aceasta e diferența dintre o promisiune și o chitanță. Acum, știu că unii dintre voi așteptați modelul X. Deocamdată e doar un zvon, nimic oficial, nicio dată de lansare. Între timp, momentul pe care îl vrei nu așteaptă zvonuri. X5 e aici, e dovedit și eu chiar îl folosesc astăzi. Înainte să pleci, încă un lucru, ca să nu te mai păcălească vreun cod fals. Iată regula simplă pe care o folosesc eu. Dacă o pagină are 10 coduri diferite, toate promițând reduceri mari, e un semnal, nu o ofertă. Deschide întotdeauna magazinul oficial, aplică codul la final și ai încredere în ce arată ecranul înainte să crezi vreo cifră. Deci, dacă ești gata, codul și linkul exacte pe care tocmai le-am folosit, INRA 5G, sunt în prima linie a descrierii. Du-te și verifică prețul real cu ochii tăi. Asta e tot, INRA 5G. Ne vedem la următoarea!